Copertină garaj din lemn pentru mașini, model deosebit. Stel din lemn de 12 pe 12, grini scurbate de 6 pe 12, acoperișul din plexiglas. Aici avem o scurgere de pe lanț, direct pe gazon. Atunci și mie câteva frunze de viși în aia. Se aud și proprietarii. Așa. Să și din partea asta la altă. Este un model care eu zic că arată foarte bine. Se poate livra oriunde în țară. Are dimensiune de 6 pe 3,20. Din partea asta. Înălțime respectabilă. Observați și curba acoperișului, care eu zic că arată foarte bine. Să mai iau o vedere și de aici. Putem livra oriunde în țară, prin curierat, sau se poate monta și de către noi și livra. Aveți în detaliu un telefon pentru a discuta mai multe, pentru a discuta mai detaliat. Mulțumesc!